Nu vreau să priviți cumva ca o presiune. Nu vreau să priviți cumva ca ceva, dar nu putea să tacă și ăsta din gură. La ce am mai spus? Că a spus și fratele X, a spus și ăla, și ăla. Și acum vine și el și încheie tot cu chestia asta. Am învățat că pocăiții, slujitorii lui Dumnezeu, ei nu cedează cu una cu două. Probabil că v-ați pocăit la prima insistență a vreunui frate. Eu nu știu, n-am fost de la început. Și folosesc prilejul ăsta și vă spun, credeți-mă, am vrut să fiu de la început cu voi. Nu s-a putut. N-are rost să spun peripețiile care le-am petrecut pe drum. Nu știu dacă încălzește pe cineva cu ceva. Vreau să mă întorc la cei și să mă adresez strict celor care sunt nepocăiți. N-am să fac așa cum am spus, mare presiune. N-am să trecem, eu știu, într-o latură în care să devenim cumva exagerat de insistenți. N-ați vrea să vă pocăiți. N-ați vrea să primiți cei care sunteți nepocăiți. Numai cei care sunteți nepocăiți. Adică nu l-ați primit pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. N-ați vrea să plecați de aici când se va termina predica mea și când se va termina și slujba. Să plecați cu Iisus Hristos în viața voastră. Frații mei, surorile mele, dragii mei care sunteți nemântuiți, vă spun că cea mai bună alegere, o singură alegere am făcut-o în viața mea și nu regret, că m-am pocăit. Mă bucur că am ales la o vârstă oarecare să o iau pe lăcrămioară, așa o cheamă pe soția mea și din punctul meu de vedere cea mai frumoasă femeie de aici. Din punctul meu de vedere. Am zis, nu criticați și nu alegeți să pierdeți. E soția mea și o iubesc. O iubesc de când mă știu, cu alte cuvinte. Nu pot să spun că am greșit alegând-o pe ea. Am avut momente și bune, am avut și momente mai puțin bune, cum este într-o familie sănătoasă, într-o familie care trăiește cu picioarele pe pământ. Am făcut alegeri. La vârsta de 20 de ani am renunțat la sport, un sport de performanță. Și nu mi-a părut rău. Am făcut alegeri și m-am înconjurat de anumiți prieteni și s-a văzut că n-a fost chiar așa de bine. Am făcut diverse alegeri în viața mea și s-a văzut că am cam greșit. Cea mai bună alegere din viața mea a fost că l-am primit pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Vreau să spun că dacă vei alege tu cel care ești acum în locul ăsta, nemântuit, nepocăit pe înțelesul tău, care n-ai un legământ, care nu l-ai primit pe Iisus Hristos în viața ta, dacă îl vei alege să te pocăiești, nu știu cum e metoda aici, nu știu, dar lăsați-mă să folosesc principiul pe care eu l-am învățat. Dacă vei ridica mâna în numele Domnului și te vei pocăi, îți garantez pe cuvântul lui Dumnezeu, garantat, bazat pe cuvântul lui Dumnezeu, că ai cea mai bună alegere. Îl alegi pe Iisus Hristos și în Iisus Hristos se găsește viața veșnică. Probabil că pentru tinerețea ta lucrul ăsta e o poveste. Dacă eu nu experimentam lucrul ăsta, că Iisus oferă mântuire și viața veșnică, vreau să fiți atenți voi cei care sunteți nepocăiți, să nu stăteam o clipă pocăit. O clipă nu stăteam pocăit dacă nu-L vedeam pe Iisus că mă vindecă. Dacă nu vedeam pe Iisus că îmi vindecă copiii. Dacă nu vedeam pe Iisus că îmi dă atunci când trec prin lipsuri. Dacă nu vedeam pe Iisus că mă sprijinește atunci când mie mi-a fost mai greu, o clipă nu stăteam pocăit. Eu n-am venit la pocăință bazat pe anumite interese, cum probabil bănuiesc unii dintre voi. Simt nevoia să spun și eu ca și un frate în altă parte a spus, e adevărat, mă vedeți așa cum mă vedeți. Dar numai Dumnezeu și soția știe câte probleme avem și noi. Dar n-am venit să vă spun de problemele mele. Le trecem. Știți de ce? Pentru că între mine și ea, și în viața mea și în viața ei, este Dumnezeu. Amin. Probabil că n-aveam parte de o familie. Imaginați-vă un tânăr la 20 de ani, am făcut păcate exact cum face un tânăr de 20 de ani. Nu știu dacă am făcut mai multe, dar nici nu pot să spun că am făcut puține. Sportiv și să înțelege de aici foarte multe lucruri și n-are rost să insist pe lucrul ăsta. Când Iisus Hristos a intrat în viața mea, lăsându-L să intre în viața mea, vreau să vă spun ceva. Aș minți dacă aș spune că n-au mai fost zile când am trecut prin lipsuri.
Aș fi nedrept față de mine, față de soția mea, aș fi nedrept față de familia mea, față de cei din biserică, aș fi nedrept. Am avut probleme. Dar am trecut biruitor cu Domnul Iisus Hristos. Nu vrei să ai pe cineva care să-i pese de viața ta? Nu vrei să ai pe cineva care să fie cu adevărat interesat de viața ta, de destinul tău, de viitorul tău? Fratele meu, sora mea, eu am să mă opresc aici. Și cred că ceea ce ați auzit în seara asta, ca și pocăiți, să le punem în practică. Să nu facem să treacă pe lângă urechea noastră, cumva a fost bine, a fost nu știu cum nou. Să strângem acum cuvântul lui Dumnezeu, să strângem acum relația de prietenie în Domnul, să strângem acum și să venim la adunare, să strângem acum și să citim cuvântul lui Dumnezeu, să adunăm acum timpul de rugăciune și de toate astea. Pentru că dacă vine iarna din punct de vedere duhovnicesc, o să mai poate. Acum e vremea când noi trebuie să fundația noastră, locuința noastră, dacă a fost bazată pe alte și alte lucruri, acum vrem ca locuința noastră să fie în Domnul. Dacă până acum ne-a plăcut dezbinarea, dacă până acum am trăit așa împrăștiat și în familie, și în biserică, și mai știu eu cum, ca să avem victorie în Domnul, biruință în Domnul, e vremea să ne unim cu toții. Și totodată nu uitați, cei care sunteți deja întorși la Dumnezeu, nu vă opriți. Nu opriți călătoria voi. Nu opriți mersul vostru de pocăiți. Probabil că viața asta v-a oferit foarte multe necazuri, foarte multe probleme, foarte multe insuccese, foarte multe dezamăgiri și fel de lucrurile astea. Am învățat că păianjenul ce face? Tace și face. Continuă să clădești împreună cu Domnul. Continuă să trăiești împreună cu Domnul chiar dacă ești bolnav. Continuă să trăiești cu Domnul chiar dacă ești săran. Continuă să trăiești cu Domnul chiar dacă ești lipsit cumva de oarece inteligență. Mai presus de orice în viața noastră, Iisus Hristos. Am să mă retrag, promit, asta e ultimul anunț. Pentru cel care ești nepocăit. Ziua de mâine nu e ziua ta. Eu aici nu-ți spun povești. Încă o dată simt nevoia să-ți spun, nu neapărat pentru că, știi, mai trebuie să mai țin 5 minute. Nu. Ce-ți spun, îți spun din experiență. Ziua de mâine nu ești stăpân tu pe ea. Probabil că zici, da, sunt tânăr, ce boală pot să prind eu ca să nu mai fiu bazat pe ziua de mâine sau am o brumă de bani, am o casă sau mai știu, eu nu vă cunosc pe nimeni. Deși îmi doresc să vă cunosc. Vreau să spun că dacă Dumnezeu hotărăște să ți se oprească firul vieții, nimeni nu poate să îi se opună lui. Cunoașteți pe cineva care a putut să stea înaintea lui Dumnezeu și să zică Dumnezeu să o hotărască cumva și să zică pentru totdeauna, pentru că ai putut să stai în fața mea, eu, Domnul, decid ca tu să trăiești pe pământ pentru totdeauna. Niciunul. În cel mai rău caz îți mai amână zilele, îți mai prelungește, cu alte cuvinte, zilele. În mâna lui Dumnezeu e viața ta. Ceea ce bate în tine, ceea ce e în tine și ceea ce este și în mine și în noi toți, nu este al nostru. E proprietatea lui Dumnezeu. Sufletul care e în tine e proprietatea lui. El pentru tine a dat pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Fă ca sufletul tău, fă ca inima ta, fă ca viața ta să-L primească pe Iisus ca Domn și Mântuitor. Și Dumnezeu să te binecuvinteze. Mă opresc aici. Vreau ca Dumnezeu să fie mai departe Cel care să vă poarte de grijă. Să se îngrijească de voi și de cei dragi ai voștri. Nu uitați, Iisus Hristos e Dumnezeul prezentului. El a fost și în trecut și El este și în viitor. Și Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Amin.